Salut toată lumea, eu sunt Maru, seara astăzi vom filma un minigame pe survival. Vom face o mapă, știu că l-am mai postat de mult. Știu că l-am mai filmat extra de mult. Opa. O să luăm niște lemn. Și așa n-avem. Lasă unele, dar unele chiar erau adevărat. Da, deci știu că n-am mai filmat de mult. Iar astăzi ne vom construi casa. O să dăm pe difficulty cu zombie. Fiți atenți la seria asta. E o serie foarte nouă. Știu. Mâine o să merg la Alex, la vărul meu, și vom filma amândoi seria asta. Ați înțeles? Să dați un like, să vă abonați, să dați un subscribe și va continua seria. Dacă nu dați niciun subscribe, nu va continua seria. Bine, continue. Dar nu vom merge așa la minat, încă știi de ce? În fiecare zi nu o să mai postez prea mult seria asta. 23 de episoade, batem lider și gata. Nu avem așa, nu trebuie să fie așa de repede. Seria asta va dura ceva. Da, filmăm de 2 minute. Aoleo, ce să facem? La început vom face o casă mică. Îmi pare rău de această casă mică. Nu sunt de naspani, dar hai să nu am de naspani. Așa e aproape. Ne apucăm de casă. Da, în câteva episoade vom locui aici, o să luăm niște resurse foarte mari. Face o vilă extra mare, o vilă. Da. O vilă. Dacă de să facem. Melodia quando mi do de contigo de Se regenerează viața, what the fuck. Da. Eu nu o să-mi trebuiască mâncare. Da, nu o să ne ajungă lemnul ăsta, eram sigur. Filmăm de 4 minute. Da, scuze că nu vorbesc, dar asta va fi casa mea. E cam micuță, da, v-am zis că va fi micuță. M-am spus clar că
Oh, frate, nici acum n-are. Uite și... Nu fi un alt cărbune. What the fuck is this? Uite, era aici. Da, până să facem 24 de diamonds, face full diamonds, face 24 de iron, full iron. Bă, dacă pierdem timpul, la prima episod și așa, n-ai ce să fac. O să mai stai și 8 camera la casă, nu? Nu foarte puțin și gata. Am 31, 32 de ani, ce faci? Și tu ești că sunt babă. A? Ia să văd, ia să văd. Vezi că mulți a zis chestia. A? Zi, mă. Păi lasă-l mai fac cu baba și uite când am luat asta, să are lumea. Hai, te ridicește, nu știu. E babă. Eu nu sunt cât o babă. Hai mă, e bine că moară. Lasă-mă de acolo. Da. Da, după. E 4 ani. Păi să putea la noi. E fără 4 luni. 4 ani. Să ia și o lună. Să mă mai. Nu, Oris, lasă-mă dreaptă, că n-ai tu 2 uși. Hai, 2 uși. Vine și în 87. Cât ești, 87 sau 87? Mai există mai mult. La la! Africa!
Stai, nu doar câteva minute. Iar ce vei lângă mine? Filmez! Taci! Uite unde mi-ai băgat telefonul la căsuța ta aici. Taci că filmez! Și acum vom începe și noi episodul. Și când am pus să mai... Cam atât cu acest episod. Da, știu, la revedere, pa, pa.